Bună dimineața! M-am reîntors către voi cu o nouă citire astăzi. O citire din punctul meu de vedere mai diferită un pic, chiar dacă deja am extras cărțile de tarot aici. Intenția mea a fost și de fapt este să dau acest mesaj pentru colectivitate. Mai devreme am făcut un video care l-am postat pe canalul meu de TikTok și am discutat ca un intro așa, ca și mesaj colectiv despre energia aceasta care se simte foarte grea și apăsătoare pentru mulți dintre noi. Am vorbit despre această energie din punct de vedere emoțional care iese la suprafață, pentru că este așa sub o oală cu presiune, să zic, și noi și fiecare dintre noi simțim treaba asta, mai ales că urmează să fie și lună plină în semnul Fecioarei, din câte am înțeles. Și atunci deja, de când am intrat, n-am intrat foarte bine în luna martie, dar deja această treabă se amplifică din ce în ce mai mult. Dacă până acum am stat în hibernare în perioada de iarnă, să spun așa, acum a venit momentul să luăm acțiune către planurile noastre și visurile noastre. E important să facem o diferență între cum am fost până în perioada recentă a iernii, da? În care în perioada de hibernare, din punctul meu de vedere, se stă așa la contemplație și la introspecție, la lucru cu noi înșine și tot ce am învățat în urmă cu câteva luni, să ajungem deja să punem piciorul în prag și să luăm acțiune, da? Să acționăm către visurile noastre, către dorințele noastre. Însă fiecare dintre noi avem dorințe și vise, este normal să fie diferite. Dar la baza acestor manifestări ale noastre, gândurile noastre creează această realitate. Noi atragem în acest plan ceea ce gândim. Fiecare acțiune și fiecare alegere pe care o facem se manifestă, da? Și de fapt noi o manifestăm, noi o atragem. La baza acestei citiri, în primă fază, a ieșit justiția și aici vorbim despre echilibru. La baza tuturor manifestărilor din punct de vedere al energiei colective a ieșit această justiție. Justiția divină, care este în tot și toate, care știe exact mecanismul și, de fapt, fiecare element în parte este atât de bine pus la punct și atât de bine orchestrat, chiar dacă noi vedem diferențe. Și este o confirmare, pentru că dacă avem impresia că noi suntem doar de capul nostru și că pentru noi lucrurile sunt așa lăsate de izbeliște, să știți că nu este. Universul, Dumnezeu, Creatorul, sursa, cum îl numești tu sau fiecare cum rezonează, da? Nu poate să intervină în acțiunile tale și în alegerile tale. Este acolo și te ghidează, te protejează, te susține, dar de aceea ai acest liber arbitru. La baza acestor manifestări vorbim de o energie colectivă care trece prin mai multe etape, exact cum vedem acum în acest prezent. Noi, fiecare dintre noi, am trecut prin aceste etape și prin aceste schimbări și continuăm să trecem prin aceste schimbări la nivel energetic, la nivel general, la nivel de viață, de tot ceea ce înseamnă aceste vise, planuri pentru fiecare dintre noi. Fiecare rezonează cu ceea ce transmit aici. Poate să rezoneze cu tine, poate să nu rezoneze cu tine, pentru că energia colectivă, da, conține mai multe elemente. Unii vă regăsiți, alții poate mai puțin. Însă, e important să putem acum să ajungem în punctul în care să clarificăm odată pentru totdeauna ceea ce este benefic pentru noi și cu ceea ce rezonăm noi în totalitate. Pentru că dacă până acum făceam lucrurile doar că trebuie să facem, Universul își cere să regândești
anumite planuri, să treci așa printr-o revizuire totală, să stai să analizezi dacă ceea ce făceai până în momentul prezent te mai definește pe tine ca persoană sau nu. Pentru că de cele mai multe ori te simți epuizată și știi că nu ai altceva de făcut și alegerile tale sau probabil soluțiile tale sunt un pic limitate. Ni se cere de altfel să fim foarte deschiși, pentru că și eu sunt aici implicată în această energie colectivă, nu doar voi. Ne cere să fim cât mai deschiși, ne cere să trecem prin această revizuire, chiar și din punct de vedere al felului în care vorbim, al felului în care ne expunem, din punct de vedere al comportamentului nostru, al stilului nostru de viață, să nu mai fim atât de haotici, să mai ne oprim când și când și să ne mai acordăm așa o atenție nouă și să fim mai disciplinați cu noi, să avem un program mai disciplinat și mai organizat. Pentru că dacă ajungi continuu să te simți epuizat, să știi că sufletul tău, sinele tău, universul, prin foarte multe metode, te trage așa un pic de mânecă și îți spune, vezi că nu este bine ceea ce faci, vezi că sufletul tău cere ajutor, are nevoie de odihnă și corpul tău și mai gândește-te dacă mai poți să mai funcționezi pe sisteme vechi, pe tipare vechi, pe credințe vechi sau accepti să schimbi acest joc, să zic așa, acest traseu și să începi unul nou. O să cadă foarte multe structuri din punctul meu de vedere. Tot ce înseamnă această rigiditate va cădea încet și sigur. Deja vedem prin foarte multe exemple la nivel colectiv, la nivel de mapamond, la nivel de ce se întâmplă, da, peste tot în lume. Și asta este o intervenție în care toate lucrurile sunt și funcționează, da, într-un mod echilibrat, chiar dacă noi nu putem să percepem sau să nu vedem chiar așa de bine. Pentru că sunt polarități aici. Noi este important să înțelegem și aceste polarități. Și totodată nu trebuie să ne fie frică de aceste evenimente. Ni se cere să avem această credință și această încredere în univers, această încredere în noi. Pentru că lucrurile se vor schimba din ce în ce mai intens și va fi cu o rapiditate destul de mare. Avem aici cavalerul de săbii. Deci se va schimba și vor veni aceste evenimente și vor fi destul de rapide schimbările la nivel colectiv, dar și din punct de vedere la nivel individual pentru fiecare dintre noi. Ne pune să ne organizăm viața, să vedem pe ce structuri am stat până acum, ce nu mai funcționează și să schimbăm. Ne cere să fim flexibili. De ce? Pentru că la nivel de colectiv, mai ales când vorbim de domenii din punct de vedere profesional și deja știți foarte bine că aici AI-ul deja a început să ia locul foarte multor domenii și anumitor activități pe care mulți dintre noi le făceam înainte. Mulți sunt speriați de această tehnologie. Această tehnologie nu este una rea. Este benefică dacă este înțeleasă corect și din altă perspectivă. Însă, pe viitor, e important să fii flexibil și să cauți și alte soluții. De aceea, universul îți spune, ok, ai fost învățat să faci această muncă timp de 15-20 de ani, poate. Toată jumate din viața ta tu ai lucrat în acest domeniu și ai fost în acest domeniu și nu știi să faci altceva decât asta. Ți se cere această deschidere să cauți soluții și să vezi că poate anumite hobby-uri pe care le-ai avut pot deveni pe viitor ceva benefic. Din punctul meu de vedere ajungem la, cum o spuneam eu de fiecare dată, întoarcerea la origini. E important să menținem și să știm că avem această abilitatea noastră și capacitate de a ne forma continuu. Rigiditatea asta ține foarte mult de faptul că ce e al nostru și nu dăm drumul.
dar suntem rigizi din punctul ăsta, pentru că în momentul în care ești rigid, nu ai cum să ai în viața ta să primești mai multă abundență sau mai multă creștere, știi? În momentul în care un ciclu se închide, este important să lași acel ciclu să fie închis și tu să mergi mai departe, da? Să te gândești la soluții, să te gândești la un proiect, un plan bine pus la punct pentru viitorul apropiat. Dar toate astea se manifestă și se concretizează aici și acum. De aceea, pentru viitorul acela care fiecare dintre noi se gândește oare cum va fi, de fapt ține de noi și de alegerile pe care le facem noi, de flexibilitatea pe care noi o avem și dacă o avem și dacă acceptăm să fim mai deschiși și mai flexibili din acest punct de vedere. Pentru că cei care nu ajung, adică nu știu cum să spun ca să nu fiu interpretată greșit, cei care vor ține de acele lucruri care au fost învățați le vor fi foarte greu. Totodată e foarte important să menținem în noi această iubire de sine, da? Să fim mai dornici de a învăța, mai dornici de a oferi, mai dornici de a investi în noi. Pentru că știi cum este, în momentul în care ai o capacitate, în momentul în care ai anumite abilități, vino aici și oferă din cunoștințele tale. Știi cum e? Șasele acesta de monede spune așa: tu oferi, iar universul îți oferă la rândul tău. Din ceea ce dai, aia și primești. Da? Vorbim de a împărtăși, dar a împărtăși dintr-o energie benefică, dintr-o energie de iubire, dintr-o energie de plenitudine, pentru că dacă tu ești gol înăuntrul tău, dacă tu ești epuizat energetic, nu ai cum să oferi mai departe. Dacă tu nu știi să ai grijă de tine, nu o face nimeni în primul rând pentru tine, dar dacă tu nu știi să ai grijă de tine, nu poți să ai grijă de ceilalți, de familia ta, de casa ta, de toți cei care te înconjoară. Atunci oferi din această plenitudine, din această împlinire a ta, ca apoi să poți să dezvolți și să crești și să impactezi oamenii din jurul tău benefic și constructiv. Ne cere să fim deschiși și să nu mai ne creăm anumite scenarii iluzorii. Ne cere să avem mai multă încredere în noi. Ne cere să nu mai așteptăm salvatori din exterior. Pentru că, da, majoritatea încă sunt pe această temă și din punct de vedere religios și spiritual nu este o diferență dacă vorbim de a aștepta pe cineva. Schimbarea asta este noua eră, de cum am auzit eu și am citit că deja se întâmplă la jumătatea lui martie sau începutul lui aprilie, ceva de genul, nu vreau să vorbesc greșit, dar această eră de fapt vorbește de ridicarea din punct de vedere al frecvenței, a vibrației noastre. Mai vorbește că polaritățile există, că este important să avem un discernământ atunci când primim o informație. Să învățăm să ne acordăm atenția și această curățare de sufletul nostru. Vreau să zic igienă, da? O igienă a energiei noastre, să avem grijă de această igienă pe care noi cu noi este important să ne oferim. Ceea ce cultivi la nivel de informații, că este pozitiv sau că este negativ, pe tine te impactează. Nimeni în afară de tine nu poate să îți ofere cheia sau drumul nou, decât tu. Decât tu. Șaptele de monede vorbește despre faptul că intențiile noastre contează. În momentul în care plantezi sămânța în pământ, este important să ai răbdare ca acea sămânță să crească. Necesită timp, necesită răbdare, necesită încredere
necesită iubire. Și totodată fiecare sămânță pe care noi o plantăm poate să fie negativă sau pozitivă, știi? Asta spune Universul. În momentul în care gândurile tale sunt constructive, începi să fii aliniat cu tine, cu sursa. Nu mai lăsa impactul din exterior la nivel de informații să te ducă în iluzii, să te ducă în separare, pentru că noi suntem toți interconectați, suntem responsabili de informațiile pe care le oferim, suntem responsabili de alegerile pe care le facem în viața noastră de zi cu zi. Această sămânță este ceea ce pentru tine poate să reprezinte noul proiect, noua viziune, știi? Stai și aștepți și te gândești. Această sămânță pe care ai plantat-o tu poate să aibă rezultate pe viitor foarte benefice care să te aducă la împlinire și la satisfacție. Dar sămânța aceasta nu poate să stea nu poate să crească dacă tu ai plantat-o și atât, dacă tu continui încă să stai să te gândești constant și constant. Este important să iei acțiune, să treci la treabă, pentru că ai o dorință, pentru că ai un vis, pentru că ai un plan. Da, ok, ai plantat sămânța, da, este nevoie de răbdare, dar totodată nu sta doar mental și gândește. Fă și lucrurile să se întâmple, pentru că îți dorești să pleci, poate, că aici vedem și acest glob și această mașină. Te gândești probabil să te muți din țară, te gândești probabil să te relochezi undeva. Planurile tale sunt destul de mari, însă e nevoie de curaj și e nevoie să faci acțiunea asta, să decurgi către să ai mai multă încredere în tine, pentru că în momentul în care te dai la o parte din calea ta, să zic așa, și în momentul în care nu te mai lași afectat de gândurile acelea care tot îți spun, știi, oare cum o să fie, ce o să fie, oare va fi bine, nu va fi bine, ai încredere. Ai încredere. Dacă planul tău este să te muți într-o altă țară, de exemplu, analizează foarte mult țara respectivă, vezi dacă la nivel energetic rezonezi cu ea, ai mai fost acolo, caută întotdeauna să te documentezi mai bine, să te informezi mai bine, vezi care sunt plusurile și minusurile, pentru că să știi că și fuga asta, dacă e să vorbim de a te reloca în altă parte, de a te reloca în altă țară, nu știu dacă este o diferență mare. Dacă este să dau la o parte așa treaba asta cu tarotul, pentru că diferențe sunt într-adevăr, dar fiecare țară, la fel ca a noastră, are avantaje și dezavantaje. Deci, oricum, planul, visul tău se poate realiza în momentul în care tu ai încredere în el. Dar totodată, ca să poți să treci și să deschizi acest nou drum, este nevoie să închizi un ciclu. Lumea vorbește și de închiderea unui ciclu, dar totodată lumea vorbește și de expunere aici. Vorbește de a te arăta, de a ieși la lumină, să zic așa, de a te expune. Lumea vorbește de interconectarea asta care există între noi, această conectare. Poți să fii genul de persoană care călătorește foarte mult peste hotare din punct de vedere al unui business și poate că businessul tău ține foarte mult și de partea de comunicare, dacă ești coach sau orice altceva. Dar lumea aceasta vorbește de a te vedea pe tine dintr-o altă lumină, de a ieși în față și de a străluci. Dar ca să strălucești, da, exact cum am spus, se închide, e nevoie să renunțăm la aceste structuri rigide ale noastre. Pentru că aici vorbim și din punct de vedere al identității noastre. Eu știu foarte bine ce spun, mi-a luat ceva timp să mă autoanalizez, pentru că mi-am dat seama
că cu cât vreau să continui mai departe, cu cât vreau să mă expun mai des în social media, cu cât vreau să vorbesc mai mult, ceva din mine tot timpul, știi, mă trăgea înapoi. Era versiunea aia veche care îi era frică să se arate, îi era frică să vorbească, pentru că se simțea tot timpul că este judecată, că poate că nu este bine și așa mai departe. Aici vorbim și de această identitate a fiecăruia dintre noi. Ceva trebuie să moară ca să renască. Exact așa, primăvara a venit, pământul, știi, natura prinde viață, așa și noi. Lăsăm în spate tot ce a fost mai rigid și începem să plantăm semințe sănătoase și benefice. Și mai vedem aici, din punctul meu de vedere, The Devil și 4 de monede. Aici este o energie a trecutului, din punctul meu de vedere. Și 4 de monede, exact cum am spus, vorbește și de faptul că ce este al meu, este al meu, nu vreau să dau drumul pentru altceva. The Devil vorbește foarte mult și despre acest control și despre aceste temeri și frici ale noastre pe care noi le avem, noi le creăm. Ne lăsăm acaparați de tot felul de informații care vin din exterior și putem să facem această schimbare prin a ne analiza gândurile noastre. The Devil nu înseamnă că vine dracul cu coarne și te influențează negativ. Nu, The Devil sunt gândurile, sunt felul în care noi până acum am procedat, felul în care noi până acum am vorbit, din ce energie am vorbit, pentru că din ce mi s-a arătat mie și așa cum am spus până acum, există această polaritate, justiția care vine și echilibrează, da? Tot. De echilibrează într-un mod sănătos. Noi, e important să avem această deschidere, să renunțăm la aceste măști ale noastre, să nu mai vorbim din frică, să nu mai vorbim din teamă, să lăsăm controlul, să lăsăm manipularea, pentru că și asta ne poate influența unii pe ceilalți. Felul în care vorbim, felul în care noi ca persoane ne manifestăm. Alchimizează aceste dureri ale tale, dă-le voie să iasă, exact ca Phoenixul, din propria cenușă renaști. Dragilor, e o energie destul de amplă aici, cu foarte multe elemente. Eu însă am vrut să o reduc la 20 și ceva de minute ca să nu o lungesc, dar sunt foarte multe subcategorii aici pe care vreau să le fac separat. Pentru că, lăsând la o parte tarotul și citirea în tarot, vorbim acum de tot ceea ce noi vedem și trăim în momentul acesta. Pentru un viitor mai echilibrat și pentru ca noi să avem șansa de a putea crea lucruri frumoase, este important să ne dăm voie să iasă la suprafață aceste talente din noi, să arătăm aceste talente, să fim flexibili. Și dacă ceva știi că te ține pe loc și te, cum să zic eu, te suge energetic, pentru că despre asta vorbesc, este o descărcare a unei energii ale tale care în locurile în care ești sau în domeniul în care ești sau în relația în care ești sau depinde de fiecare aici, este ceva care efectiv îți poate lua această energie dacă tu cu tine nu știi să te protejezi. Lasă părerile celorlalți la o parte. Pentru că The Devil aici vorbește și de persoane toxice din jurul nostru care au o influență negativă asupra noastră fără ca noi să ne dăm seama. Există și invidie aici. Iar tu, pentru că îmi vine să spun, cunoști foarte bine treaba asta, intuiția ta ți-a spus, cumva ai bătut pasul pe loc și ți-a fost teamă să ieși în față și să alegi de data asta pentru tine. Ai rămas acolo doar pentru a fi pentru ceilalți. Nu, e timpul ca fiecare dintre noi să luăm acțiune. Fiecare are treaba lui.
Te întreb dacă ești dispus să mergi mai departe sau dispusă să mergi mai departe cu ceea ce vrei să realizezi tu pentru tine sau să ajuți pe alții să-și realizeze propriul lor vis. Cam despre asta este vorba în acest moment, să vă fie de folos. O zi frumoasă!